Dintr-o dată e cald, e chiar sufocant. Abia poți să stai ziua la soare. Schimbări climatice globale sau e obicei să nu ne convingă nimic, nu ne mulțumește. E ciudat că asta ne-am dorit cât a fost frig. Unde să te mai duci, unde să te ascunzi, unde e loc de mai bine? Aș vrea să înțeleg, nu doar să fie în firea mea. Ți-ai propus atât de multe și n-ar conta dacă n-ar fi până la cer așteptarea. Nu v-ați săturat să fiți blocați de supărare? Să trăiești frumos nu trebuie să fie o mustrare. Am aflat, râsul e soluție nutritivă, e superputere să-ți umpli gândul de energie pozitivă. Meritați tot frumosul ce căutați. Aș vrea să înțeleg, nu doar să fie în firea mea. Ți-ai propus atât de multe, n-ar conta dacă n-ar fi până la cer, dacă n-ar fi până